Mai bine ci bei. Când nu aveți bani, oameni buni, când nu aveți bani, luați o bere, câte o țigară la oameni, le dați câte o țigară și le dați câte un de-asta de bere. Uite, și ăsta i-am dat bere, toată lumea bea bere. Zi-mi o poveste de groază, cum te-ai luptat cu lupii în cosmonauti. Nu pot să spun decât un singur lucru. Pentru toți copiii, mamă, m-ai crescut de mic, de-am ajuns fecior voinic, cu ochii mă priveghei, cu dragostea mă îmbelei. Odihna nu ți-o găsei, ți-a fost stânga ta perină, cântecul trăsură lină. Pe drumeagul visului, colonțara somnului, măicuță, măicuța mea, leagă-n mi-ai dat inima, scutec tinerețea ta, când dorul tău mă ajunge seara și tot stau și mă gândesc, cu ce pot să-ți răsplătesc? Seara nopților răpiți, că la sân mai luluit, că nu-i mai scump ca toate lume, este somnul unei mume. Mamă, măicuța mea, să ai zile bune, bătrânețele să-ți fie, crân cu flori de asomie și zbor de bucurie, că ai făcut cum ai făcut, mai făcut de mai crescut, un om cinstit și sănătos, ca brazi în munți foloși, să fiu țări de folos, țări și credința curată în Dumnezeu, că-s voinic în oasta lui. Și mergând așa pe drum, amin, nu... Vorbe de depre. Nu, mă. Nu, că m-a lăsat părinți. Nu mai. Pentru toți copiii, pentru toată lumea, ce-i place lui Dumnezeu să vă placă și vouă. Amin. Nu pot să mai continui. Se română. Rașca pur de România. Vă iubește. Amin. Bravo, poveste frumoasă. Asta e cu povești bătrânești, ăsta îmi place. Cu ce poezie? Nu, nu știu eu poezie. Nu contează, zi de o care o fi. Tatăl nostru care e chincherul. Mai zi, mai zi. Ion Creangă. Zi de o poveste. Am uitat, mă, mâncate. Orice, zi că mi-ai mai spus odată. Ce ți-am mai zis, mă, mâncare, că am uitat. Pe cuvântul meu, dacă nu am ce uitat. Poezii, mai arde mie de poezii. Vrei, mai zici și eu o poveste de groază, de asta gravă. Nu, de asta groază nu. Nu. Nu de groază. Nu. De depresie. Ce înseamnă depresia? Nu. Cum să iasă lumea din depresie? Atunci o poveste de ca și o poezie de asta lungă și grea. De suflet. Cu ce credință știi? Curată în Dumnezeu. Ia uzi. Amin. Ce-a lăsat Dumnezeu pe lume? Păsări animale, omenirea, să avem grijă de ea. Să-i creștem, să ne ajutăm, de-aia suntem pe acest pământ. Rașca pur de România o spune. Nu, depresie nu. Preoții au mână de luat, doctorii da, are mână de luat, poliția la fel are mână de luat, te bagă pe aici, te scoate pe acolo, dar noi suntem nevinovați pentru că muncim și ducem la copii, plătim ceea ce e mai frumos pe lume, ce a lăsat Dumnezeu pe lume, să creștem, să creștem copiii, copiii la lume și copiii noștri, dările către stat, restul nu știu, decât atât, animalele și păsările, rașca pur de România, amin, amin, să vă binecuvinteze Dumnezeu, ceea ce e mai frumos pe lume, amin, e România. E Iisus. Amin. Amin.